Andrei Berzea, sunt asociat cu firma Perla. Mă numesc Cătălin, sales manager în departamentul de echipamente. Greencase este o companie multinațională din Germania, suntem din Baden-Baden. Certificările pentru cenală, inclusiv cea care este foarte greu de obținut, acel astmu pentru tapet. Astăzi, partenerii noștri au avut acces la cea mai nouă tehnologie Canon UV-Gel Colorado, care îi ajută să-și maximizeze profitul încă din primele luni de utilizare.